Aproape toată țara se confruntă cu un val puternic de caniculă care a adus cu el temperaturi extrem de ridicate. Disconfortul termic accentuat se resimte inclusiv la Călăraș, iar oamenii caută soluții pentru a face față căldurii. Una dintre ele este cea a instalării unui aparat de aer condiționat, iar reprezentanții magazinelor de profil spun că cererea a crescut considerabil în această perioadă. Prețurile sunt accesibile pentru toate buzunarele și diferă în funcție de capacitatea fiecărui aparat în parte. Având în vedere că suntem în plin sezon, vânzările sunt foarte ok, sunt foarte multe cerințe, dar după cum bine vedeți, compania noastră s-a pregătit foarte bine, stocuri sunt suficiente, prețuri accesibile pentru toate buzunarele, ca să spun așa, și aparate de aer condiționat cu diferite funcții. Prețurile diferă în funcție de capacitate. Avem aer condiționate începând de la 1400 de lei până la 2000-3000 în funcție de capacitate. De 9000 de BTU care fac față la o suprafață mai mică și ajungem până la o suprafață de 100-120 de metri pătrați. Și de acolo sunt și diferențele astea de prețuri. Cele mai căutate sunt aparatele de 12.000 de BTU care fac față unei suprafețe de aproximativ 50-60 de metri pătrați. Printre cererile călărășenilor se remarcă însă și alte tipuri de aparate de aer condiționat. Vreau portabil, dar că nu vreau să mai umblu, să mai facă gaură prin casă. Mai sunt căutate în mod special aparatele cu Wi-Fi. La ce ne ajută chestia asta? Suntem la muncă și dorim când ajungem acasă să găsim temperatura optimă acasă. Cu ajutorul unei aplicații instalate pe telefon am setat temperatura de acasă, iar în momentul în care ne întoarcem stăm la răcoare. Unele magazine oferă inclusiv serviciu de instalare. Prețul acestuia pornește de la aproximativ 600 de lei și poate ajunge până la 750 de lei. Compania noastră oferă și un serviciu de instalare. Acest serviciu de instalare poate dura între 5-7 zile lucrătoare în funcție de numărul de cerințe. Am avut și clienți nemulțumiți, da, s-au mai așteptat o zi, două în plus, dar am căutat cele mai bune soluții și variante pentru toată lumea. Meteorologii anunță că valul de căldură se va menține în județul Călăraș și în perioada următoare, iar în unele zile temperaturile vor atinge chiar valuri caniculare.